așa, nu de altceva, dar mie îmi place muzica, dar am fost invitat prin toată România. De când merg cu sub Carpați am învățat și geografia. Am fost în diferite orașe, am văzut și oameni cu mișcări mult mai lașe. Am văzut și oameni frumoși aici ca voi, care ridică mâna sus când eu zic 1, 2 la microfon. Stai puțin că eu te dom, știi că bag și monoton, știi că arăt și ca gro, știi că dau la microfon și că fac chiar așa. Mai bate odată toba dacă-ți place muzica. Să dau la micro, adică să dau la micro, adică să dau la micro, adică când termin exact cu intro. Așa că Alba Iulia, hey yo, play for me. Când eu zic 1, 2, 3, lumea strigă hey! 1, 2, 3, toată lumea strigă 1, 2, 3, toată lumea strigă. Și dacă îți place ce se întâmplă și ești pe felie, toată cetatea acum să facă gălăgie. Oh,